Live, îmi cer scuze, dar eu mâinile mele s-a ies, nu știu ce s-a întâmplat. Ok. Da. Da, cred că așa trebuie să fie. Da. Super, gândesc. E că vezi a treia oară cu siguranță a fi așa cum trebuie. Da, siguranță. Cred cum am menționat, vă invit să dați și voi întrebările voastre. Elena, dacă dorești, Elena, să poți să răspunzi din perspectiva altor experiențe care este. Dar asta mă focusez în special la retreat. Ok. Ar să mergem un pic înainte de retreat. Iată când deja te-ai gândit, ai dorit să vii sau ai decis cumva să vii. Dar ți-ai dorit deja să vii. Când erai înainte, deja ai venit, ai rezervat. Cum, la ce te așteptai tu, dacă erau așteptări? Eu știu că nu neapărat posibil, ai avut așteptările anumite, dar dacă ele erau, sau nici presupuneri erau, și cum asta s-au manifestat cu efectiv în practică? Dacă vrei să împarți un pic despre percepțiile astea. Da, cu siguranță. Eu eram foarte curioasă și aici ține de retreat. Am început să vă urmăresc probabil cu un an, să fiu mai aproape un an, aproximativ un an, și eram foarte curioasă și ce se întâmplă acolo. În schimb, urmărind interviurile cu participanții precedenți, nu chiar dădeam seama exact. Parcă eu așteptam să fie, m-am dus că mă durie dintele și m-am întors și nu mă mai doare și parcă asta așteptam eu cu exactitate. Dar și asta parcă un pic eram confuză, să mă duc, să nu mă duc. Dar totuși curiozitatea era mult mai mare decât răspunsurile la întrebările mele exacte. Și a fost și așa o stare de parcă sufletul meu se șerea acolo. Și acum, uitându-mă în urmă, mă bucur foarte mult că am făcut acest pas. Iar ceea ce ține de așteptări, chiar nu le-am avut. Pentru că chiar nici nu știam ce să mă aștept. Dar, în schimb, a fost peste măsură. Asta, da. Da, cer scuze. Și de-ar fi iarăși eu să fiu în postura participanților precedenți, eu tot nu pot spune cu exactitate că mă durea asta și m-am întors și e că asta nu mă mai doare. E ceva la nivel care ar fi să trăiești și să simți. Și că nu fost niciodată și chiar încă una îmi spune da. Despre asta. E unul măcar concret, nu? Este. Da. Tu ai menționat ceva care știu că nu e ușor de explicat. Și ai încercat cât de... Ai găsit un cuvânt care posibil o reflectat pentru tine asta. Dar eu știu că cuvântul ăsta poate să însemne diferite lucruri pentru diferit și a să încerc așa să înțeleg dacă nu ai să ai cuvinte să exprimi. Dar iată, ai spus că sufletul mă chema un fel, a simțit o chemare. Cum ai putea să exprimi, cum ai descrie această senzație de chemare? Pentru cineva care, de exemplu, nu știe. Da. Păi iarăși e o chestie care trebuie să o trăiești, nu e explicabil în cuvinte. A să încerc cât de coerentă să fiu, dar E ceva care doar gândul te duce acolo, doar acolo te gândești. Tu știi că acolo ar trebui să pleci. Cum ar fi că te gândi la un desert, că te vrei ciocolată. Așa ești cu retreat-ul. Simți că vrei să te duci acolo, că vrei să gusti din asta, că ești curioasă ce se întâmplă acolo. Uite, asta ar fi probabil explicație. Cum sufletul tău sau șerem noi pofta de dulce, uite așa e pofta asta de retreat. Ok, dar dacă ne uităm, și scuze-mi dacă să o leacă par să fiu prea nătâng, prea magăț aici de lucruri, dar sunt curios și eu. Senzația asta era în special de retreat-ul ăsta sau era ceva pur și simplu de un retreat sau de un timp, de un oricare retreat? Poți să reflexi un pic? Deja cred că e ceva personal. Da. Uitându-mă la evenimentele din spate și uitându-mă și la trăirile care le-am avut la retreat, uitându-mă și la persoanele care le-am întâlnit acolo, eu cred că a fost vorba special de retreat-ul și ala în contextul și ala în timpul și ala în locul și ala. Deci nu cred că e ceva la întâmplare. Da, asta e, eu
de fiecare dată îmi dau seama și eu. Fiecare ediție, pur și simplu nu era posibil să nu fie exact numărul ăsta, exact oamenii ăștia. Oricare așa mister pentru mine tot, care e inexplicabil. Este un lucru, Leonța, care ai spune că o influențat decizia ta în special, adică un factor anumit. Ce a ajutat să iei decizia să totuși să mergi? Dacă poți, în contextul ăsta, poți să adaugi o întrebare care eu ar fi corect să încep cu dânsa, dar ea că ne-am amintit că nu ți-am dat-o. Că unde locuiești mai mic, nu ești mai mic, ai copilași, nu ai copilași, ești în relații, nu ești în relații. Și iată, ca este contextul, cred că să influențeze totodată cum ai luat decizia și de ce ai luat decizia și ce a ajutat să iei decizia să vii. Deci, o să încep cu simplu fapt că locuiesc în Chicago, Statele Unite. Deci, considerând distanța Tenerife-Chicago, nu e o distanță atât de, nu știu, de accesibilă și de ușor să te decizi să călătorești. A doilea factor a fost copii. Am doi copii, o fiică și un fiu. Și iarăși, să lași copiii să pleci la un retreat pentru prima dată undeva necunoscut și încă o dată atât de departe, iarăși e o barieră. Sunt căsătorită și la mine soțul, din păcate, în practicile astea de meditație, de retreat, și în general, nu doar pentru soț, dar pentru familia mea, e ceva, o practică foarte nouă și neobișnuită, asta adaug și asta. Și deci, au fost multe bariere și multe impedimente. Și parcă inițial îmi pare că eu ar trebui să-i conving pe toți că eu vreau acolo, parcă singur îmi puneam și impedimentele astea, și distanța, și copiii, și familia, și practicile noi. Și eu aveam impresia că eu ar trebui să-i conving pe toți. Dar, de fapt, eu trebuie să mă conving pe mine. Și era suficient. Și, de fapt, mi-am dat seama de asta. Odată și eu am fost sigură că eu vreau să ajung acolo, și eu am ajuns. De fapt, unica barieră, și vreau spune, că eram eu. Nu distanța, nu copiii, nu familia, nu soțul. Unica barieră eram eu. Și eu am trecut peste bariera asta. ai dat întrebări și eu o să răsculesc aici un pic, dacă îmi permiți. Da, sigur. Și să vă dea Dumnezeu sănătate și abundență vouă, la toată familia. Mulțumesc. Sunteți oameni care zic, dar nu veniți aici la noi din Italia, știi? Și când aud sau eu am lucrez persoană încă nu are o familie și mai departe și nu pot să iau de la lucru și mai departe. Adică impedimentele sunt mai mici și așa și tot care eu opresc pe mult. Și ce ai explicat tu este ceva pentru cineva e pur și simplu imposibil. Într-adevăr, de parte. Și asta nu neapărat să vorbim chiar pentru omul cel care are de unde. Zice, oi, dar unde mă pornesc eu atât de departe? Știi, și am copii și așa mai departe. Dar, și acum, cum ai reușit? Înțeleg, tu ai spus, ai presupus că noi să înțelegem și să fie clar, oi, presupus pe tine și gata, ok, super. Dar practic, că este... Într-adevăr, având doar soțul care are altă opinie, care trebuie în oarecare măsură convinși cumva, dar având și copii și distanță, sunt sigur că sunt mai multe persoane care ne ascultă acum și pun întrebarea, dar cum au reușit? Și aveți milioane acolo, și aveți, conștient că voi aveți tot și ai pus acolo o neanică cu copii și restul, tot, de exemplu, da? Dar sunt sigur că nu este cazul, neapărat. Și cum ți-a reușit? Dacă ai putea un pic să explici ca și o persoană care ar spune că nu pot de atâta că, măcar că e cât una. Cum ai... Nu știu. Cum aș spune că am reușit? Sincer, acum uitându-mă în spate, nu pot să dau o rețetă și pas cu pas. Dar pot spun că atunci când îți dorești ceva cu adevărat, lucrurile se întâmplă și lucrurile se întâmplă natural. Adică fără să forțezi,
sau fără să urmez, mănânc acum, fac asta, fac asta. Lucrurile se întâmplă natural. Eu cred că doar e suficient să-ți dorești asta, cum am spus, și să-ți dorești asta, să fii sigur că asta îți dorești. Nu-i șovăială asta, sau nu știu cum să o explic, sau îndoielile astea, să fiu mai precisă. Odată și dorești și vezi acolo, cu siguranță ajungi. Și în fine, eu nu pot spune că e ușor. Nici faptul că gata, îmi doresc asta cu adevărat, se întâmplă așa. Nu. Totuși sunt unele etape, pe unii mai ușor, pe unii mai bine, dar lucrurile se întâmplă. Și rezultatul e și contează. L-ai putea să împarți care lucru dintre ei se fost cel mai greu? Cel mai greu? Da. De organizat. Soțul, da? Da. Cu soțul. Pentru că când vorbim de resurse financiare sau asta, eu cred că noi toți am ajuns la concluzia că astea sunt doar unelte. Când lucrurile care contează cu adevărat sau munca mai cu efort, cred că vine vorba de relații. Sau în general de familie. Eu cred că asta a fost un pic mai dificil din punctul ăsta de vedere, dar trebuie să le compar. Mersi mult. Eu cred că răspund ca să fie în cu întrebări mai specifice, dacă mai sunt, vă rog să dați, e că cred că însă ați poate să le răspundă. Care a fost pentru tine cea mai dificilă sau cele mai dificile câteva acolo, cu maxim două, trei momente sau blocaj sau emoții sau impedimente la retrite, că în toată această săptămână ca să le depășești. Ca să le depășesc? Da. Ce a fost cel mai greu pentru tine, dacă să reflectăm un pic la experiența asta la retrite? Dacă sincer, acolo nică nu mi s-a părut greu, mai ales cu atâția oameni frumoși și în jur. Acolo chiar n-am avut impedimente, blocaje, nu, chiar a fost o plăcere maximă. Dar aș putea spune, de fapt, și m-am dus și și m-am întors. Eu parcă între timp mă pierdusem la și-s bună. Parcă mie îmi părea că deja eu nu pot face nimic, parcă îmi părea că eu nici nu dau seama deja la și-s bună sau și-aș putea să fac încotro să mă duc. Cu toate că uitându-mă în spate, nu-i chiar așa. Dar eu aveam impresia că eu gata, nu-s bună de nimic. Și parcă îmi părea că nu mă regăsesc în nimic. Dar acum, după retreat, pot spune că eu, de fapt, pot face foarte multe lucruri care eu am uitat să le apreciez eu. Dar asta cred că e de o importanță majoră. Eu credeam că sunt inutilă când eu, de fapt, nu sunt. Wow. Mersi. Eu știu că spus e una. Ai putea un pic să reflectez cum se simte, de cum influențează dimineața sau ziua, când e că percepția că nu-i cineva posibil este în o fost sau este la moment în poziția în care erai tu. Eu știu că sunt foarte mulți, întâlnesc foarte multe persoane. Și iată, împărțând, eu cred că nu sunt multe persoane care au avut această oportunitate să treacă de partea cealaltă. Și posibil au uitat că spate încă așa ceva de simț. Și eu cred că e ceva, un moment unic care avem posibilitatea să întrebăm pe tine, dacă poți cumva să exprimi senzațiile posibil, ce și observi, ce și vezi, cum afectează asta relațiile, deciziile, efortul pe care îl depui, energie pe care o simți, emoțiile pe care le simți când ești acolo și în comparație cum e acum. Eu sunt foarte curios personal. Da. Eu cred că o mare parte de mame, din eu presupun acum, că probabil sunt sau simțit cum am simțit eu în sensul de inutilă. Fiind, probabil cuvântul ăsta e prea dur spus, când de fapt el nu-și are locul. Dar parcă în sensul de unele lucruri deja devin obișnuințe și tu uiți să le apreciezi.
și uităm să apreciezi de fapt și faci, uiți să te apreciezi și pe tine. Și uite, asta, oarecum asta am devenit și eu. Nici parcă deja grija de copii sau grija de casă, grija de soț sau grija și de, nu știu, de afaceri sau de orice, eu deja le luam ca lucruri așa, că așa trebuie să fii, n-a făcut mare treabă, asta e. Și oarecum încet, încet am uitat să percep sau să valorez și fac. Și parcă chiar și erau unele momente, mă uitam, dar n-am făcut nici azi. Și după aia singur suntem, ok, cum n-am făcut nici? Ia dați-i număr. Și când enumeram, eu chiar n-am stat deloc, de fapt. Eu făcusem foarte multe lucruri, dar eu uitam să le apreciez și uite asta încet, încet s-a revărsat și asupra mea, că pare că parcă lipsești undeva și pofta de viață. Parcă lipsești pofta să te îmbraci frumos, să te simți frumos. Și tu, neavând de unde dai energie sau oarecum, nu știu, uiți parcă să mai trăiești. În schimb, după retreat, și având atâția oameni frumoși în jurul meu, și având și mentori care plecăci unii, uite, eu acum, și lucrurile astea au venit natural și nu au venit așa. Nu știu cum să le explic. Chiar e o chestie de trăit și de sămțit. Eu și atât mi-am dat seama cu tip, păi, dar eu și asta fac, dar eu și asta, dar eu și asta pot. Și asta încet, încet, parcă îți dă o nouă perspectivă de viață și parcă reînflorești din nou. Da. Asta, nu știu cât de explicit am fost, pentru că chiar e la nivel de a simți și a trăi. Cuvintele sunt puține în cazul ăsta, ca să explici, să exprimi. Ai explicat destul de bine. Pe mine, faptul că pe mine m-a atins foarte mult în interior, știind și lucrând cu oamenii destul de mult care trec prin așa momente. Și dacă îmi permiți, eu să încerc să dau o posibilitate. Este o situație, iată, o situație care cumva te-a afectat emoțional, e că de atunci care ar reflecta această stare, posibil o decizie sau posibil o percepție de sine sau posibil că o situație care ar reflecta toată starea asta, care ar reflecta starea asta de valorificare de sine. Și o situație în care ar reflecta e că stare de valoare de sine. Și tu ai menționat câteva lucruri care posibil cineva nu le-a prins, e faptul ăsta de nu mai vrei să te mai îmbraci frumos, mai faci ceva, nu mai depui efort ca să aduci așa senzație de, într-adevăr, că ceva, viața e ceva special, momentul ăsta e ceva special, eu sunt ceva special, relația asta e ceva special, rolul meu ca mamă e ceva special, ca soție e ceva special. Și iată, ca un fel de mic sărbătoare asta deja faci, pui ceva curățel deja sau călcat și așa mai departe. În comparație cu când devalorat, nu mai faci lucrurile astea, că deși să mai fac efort deja tot e pierdut, știi? Ca un fel, da. E că eu așa am înțeles, știi? Și sunt foarte mult cum sunteați. Eu am fost și pe ambele părți și eu. Da. Nu știu, dacă este și nu neapărat să fie lință, dar dacă este un exemplu, eu cred că ar fi super de valoare pentru unii oameni. Da. Nu știu, un exemplu clar, e că am început momentul și ala, eu deja am început să nu mă simt sau să mă simt așa, nu-i, parcă încet, încet intri în cercul ăsta și care te învârți, te învârți, te învârți și încet, încet uiți. Adică n-aș putea spun că e că s-a întâmplat asta și de atunci nu. Parcă încet, încet, încet cu încetul te uiți pe tine însuți. Parcă uiți pofta asta de viață încet, încet. Adică nu a fost un eveniment și e ca de atunci, nu. Dar cum încet, încet am început să trăiesc, am să spunem așa, să încep să valorific viața, încet, încet după retreat. A să recunosc că primele săptămâni, primele chiar două săptămâni, a fost foarte dificil să reintru înapoi în viața cotidiană, dacă pot spune așa, pentru că acolo la retreat am avut parte de oameni foarte frumoși în jur, oameni parcă care am fost pe aceeași undă, pe aceeași energie, parcă eram acolo frați și surori de o viață.
Și parcă când te disparți de tot unde te înțeleg și unde, parcă te pe unde și parcă când revin apoi, parcă, doamne, ce să fac încotro să o apuc? A fost dificil, să recunosc asta, dar încet, încet, cum am început să, iarăși să prind pofta asta de viață, tot încet, încet, de la lucrurile mărunte. Uite, mi-am dat seama chiar, mă scuzați, mi-am dat seama că eu, de fapt, și înainte îmi plăcea stunt, adică chiar am lucrat ca meserie hairdresser. Și eu îmi place stunt. Dar când m-am întors din retreat, eu mi-am dat seama că mie asta chiar îmi place, parcă mi-a și o satisfacție, adică începi să observi lucrurile mai mult, mai mult decât, uite, iarăși nu pot explica în cuvinte. Adică chiar e la nivel de simț. Îți dai seama, păi, dar eu și bine mă simt de fapt când așa și am uitat că eu mă simt așa, dar de fapt asta e atâta de bine. Sau chiar și în relația cu copiii, parcă altfel te uiți la dâns, parcă e altfel. Uite, chiar nu pot explica în cuvinte, încerc și nu-mi vine, dar cum încet, încet te uiți, așa încet, încet îți revii și să trăiești și să ai poftă de viață, să zic așa. Wow, super. Sper că e de înțeles. Eu, deși întreb câteodată și răscolesc un pic, în special pentru unii care să le dăm o șansă să înțeleagă cât mai mulți, care ar avea diferite mod de percepție. Ai dori să împarți, și aici iarăși foarte opțional, ca și orice întrebare care urmează, care a fost scopul tău și legătură cu de ce ai decis să vii, care a fost dorința ta pentru a, și dacă ai manifestat-o și cu ce scop te-ai dus la retreat. Da. În primul rând, n-am avut un scop anume și nici n-am avut așteptări. Era doar așa, parcă o chemare interioară și o curiozitate nebună. Și deci, dacă n-am avut scop și n-am avut așteptări, doar dorința asta și curiozitatea asta, n-aș putea spune că m-am dus după asta și am luat-o pe asta. Dar, și iarăși, probabil, a să repet răspunsul celorlalți participanți, m-am dus cu ceva și am venit cu mult mai mult și tot cu altceva. Și asta e și răspunsul meu. Cât de banal, poate, cât de, nu știu, neoriginal, dar de fapt așa și este. E o experiență care ar trebui chiar trăită și eu sper că toți care văd asta acum sau urmează să vadă. E, chiar e un îndemn să-și permită să trăiască și să ducă pentru că nu e de explicat de cuvinte și nu e că mă duc eu asta și mă întorc cu asta. Și chiar am obținut mult mai mult și vă sunt recunoscătoare pentru asta. Mulțumesc mult, Elenza, pentru apreciere și pentru încercare. Treci în clubul în club în clubul celor care spun despre retreat exact așa. Am să citesc întrebarea lui Oleg. Oleg, mulțumesc pentru întrebare. Undeva parțial ai răspuns ceva din ea, dar o să citesc, de asta că o scris-o. Care schimbările concrete, Oleg, drag, concrete care le-ai observat în viața ta după acest retreat? Schimbările concrete și care le-ai observat. Și tu le-ai menționat deja în câteva exemple, dar nu știu, posibil să adaug ceva la ce ai menționat, posibil mai este ceva. Probabil un exemplu concret ar fi la nivel de percepție. Cum percepi problemele, cum percepi chiar și aceleași bucurii, cum percepi cuvintele, cât de fapt e dincolo de cuvinte, cum percepi acțiunile. Eu cred că la nivel de percepție asta ar fi un exemplu perfect, și la nivel de percepție asupra problemelor de rezolvare. Adică dacă înainte unele probleme cel puțin mă speriau sau erau acum, de fapt, e ceva gen, ok, mulțumesc, înseamnă că este ceva care eu trebuie să fac și văd după. E, probabil, cum am spus, un exemplu perfect ar fi la nivel de percepție, cum vezi tu problemele și chiar și aceleași bucurii din viața ta. Asta cred că ar fi așa, unul din restul.
Din mai multe, de fapt. Asta, cred că la nivel de percepție. Da, aici Lilia tot a scris, mulțumesc Lilia pentru chestia așa, poți prinzi emoțiile acum și cum să le lucrezi cu ele. Adică le observ, le prinzi și lucrez. Și aici cred că pentru cineva care și eu observ că persoanele, aș spune în contextul ăsta, noi, persoanele care deja lucrează un pic cu sine și vorbim despre emoții, că gestionarea emoțiilor, mă sunt și percepția, schimbă percepția. Și pentru noi nu este clar ce înseamnă asta. Și eu cred, deși că eu eram acolo, la un moment în viața mea, păi, schimbat percepția, dar și să mă duc eu acolo să schimb percepția, că eu nu știu ce e asta, știi? Adică și emoțiile și ce fac cu zis, dar și asta. Și aici aș vrea să adaug, și aici eu o să încerc din partea mea, dacă tu ai să vrei să încerci din partea ta, percepția schimbată este deja, nu este doar schimb percepția și gata, nu e linear și nu e local. Este, afectează toate aspectele vieții. De la un gând, ceva, o frică și poate această frică să ied, să iei tot ziua și să afectează tot ce fac în ziua și să creeze așa o anxietate înăuntru și nu știu ce fac cu dânsa și fac și cu mine și în viața mea, care afectează relația, percepția relației, ceva nu a venit la timp sau nu ne-a răspuns la mesaj sau ne-a spus cumva nu la locul sau un cuvânt și eu deja reacționez, îl atac sau mă izolez, fug în relații, în activitatea mea nu vreau pur și simplu să spun la lucru, n-am nicio motivație sau iată, nu merge o problemă la lucru, eu mă sparii și mă enervez și mă anxiez, nu dorm tot noaptea sau lucrez tot noaptea și nu mă duc la copii sau vin, aduc lucrurile la copii acasă și sau în relații. Iată, având această instabilitate sau aș spune inabilitate de a gestiona emoțiile și percepția în sine, că astea sunt foarte legate, iată, afectează toate aspectele vieții. Despre asta, asta cam înseamnă cuvintele care par atât de simple, care le-am menționat, nu știu, despre percepția schimbată, cam asta. Imaginează că schimbând percepția, tu pur și simplu toate acestea le minimizezi la câteva minute dificile au fost, dar nu am avut o zi dificil, da? Ca minimum. Da, nu știu dacă vreți mai adaugi ceva la asta. Nu, chiar eu cred că e explicat atâta de bine, nu știu dacă chiar mai am ceva de adăugat. Și odată și îți schimbi percepția, parcă ai și curajul și puterea ca să le treci piste și deja parcă nici lucrurile nu ți par atâta de dificile. Și în general lucrurile dificile parcă chiar începi să le mulțumești. Uitându-te în urmă, îți dai seama de fapt că tu atât ai luat de lucrurile astea și atât ai avut de învățat. Asta, da. Da. Da, și sunt sigur că ce ai spus acum... Și cineva poate o reflectat că am mai citit asta de undeva și una când citești, noi trebuie să le știm până la a le trăi. Dar, da. E bine, asta e, o luăm ca un text, zice, dar problemele sunt probleme. N-are nică și ai spus că problemele mele, știi? Dar că tare direct și când le trăiești și poți să le trăiești această lecție, asta e ceva fenomenal. Da. Da, chiar aici aș vrea să adaug că la nivel de lectură chiar am citit foarte multe lecturi cum să-ți gestionezi emoțiile, cum să funcționeze lucrurile într-o relație. Și la nivel de teorie, parcă atâta le știi și deții toată informația, când de fapt nu e atât de simplu. La nivel de teorie, doar la nivel de teorie. Când ajungi chiar să-l simți, să-l trăiești și să ai și un mentor, și pe calea asta îți mulțumesc, să depășești toate experiențele, apoi asta. Asta, când atunci când vine acțiunea, atunci e momentul. La nivel de teorie e așa, îți fie. Știm, Ghiri. Da. Cum ai... eu presupun că... Ok. Am vrut să dau o întrebare care deja ai răspuns din mai multe... din mai multe părți. Dar... Aș vrea să revenim la cineva care se gândește să vină, da? Se gândește să facem o analiză sau să dai tu ca o analiză. Ești o persoană care
Spsepi și are tangențe și cu activitatea, duci să iei activitatea a familiei, afacerea familiei, totodată ai și o activitate, mai faci și altă activitate despre care vorbești, dar și poți să privești lucrurilor materiale, să dai o privire pentru în lucrurile materiale și aici privește investiția. Și atât, dacă luăm investiția, și mai ales când tine venind din SUA, în Tenerife, nu este nici chiar din Europa doar, da? O investiție mult mai mare decât ceilalți, decât cei care vin din Europa. Și atât, investiția ta de timp și de bani, în comparație cu ce ai luat, și aș vrea să încercăm, și dacă poți, să încerci, că ai menționat că este valoroasă, o avut valoare și merită și asta am prins, dar aș vrea, dacă poți, să învați, de exemplu, cineva dorește să investească într-o așa o experiență. Și nu e neapărat posibil la retreat, la noi, da? La încheiere, dar în sine, că într-o schimbă, sunt posibil și ești simțit tu, păi merit să investesc și dacă merit, deși eu anume să investesc, deși reții, dar să nu investesc mai mult, ai bani, dacă fac, cred că mai mulți bani sau ceva cu relația, să mă duc cu soțul undeva într-o călătorie, în loc de să mă duc să-mi schimb percepția sau să emoțiile, să învăț cum, cine anume în asta, știi? Nu știu, am încercat să dau întrebarea asta, Da. da. Eu am înțeles întrebarea, așa că mulțumesc. Astăzi încerc să răspund cât pot eu mai bine. În primul rând, eu cred că investiția de sine e cea mai importantă investiție care noi putem să o facem vreodată. Lucrurile materiale sunt importante și ele, dar nu chiar atât de importante, pentru că ele în timp se diminuează. Dar, în schimb, investind în noi, e pe o viață, și poate chiar să ne aducă și mai multe la nivel material odată lucrând cu sine. Și eu o să recunosc că mă duc cu familia împreună, ne ducem la all inclusive undeva în România. Eu recunosc că tot am avut gândul ăsta prin cap. Dar uitându-mă în spate, nu regret nici o clipă. Și plus la toate, la modul în care cum mă sunt acum. Și încă o chestie ar vrea să menționez, că nu se rezolvă toate problemele peste noapte și acum nu-i perfect la mine și totul roz. Nu. Încă mai sunt impedimente, dar acum am spus, e la nivel de percepție și la nivel de emoții, altfel se gestionează. Și eu cred că asta e una din cele mai importante rezultate care eu le-am obținut după retreat. Pentru că să știi cum să-ți gestionezi emoțiile, să știi să ai putere și să o găsești, să știi să te uiți dincolo de cuvinte, să știi să te uiți dincolo de probleme, eu cred că asta e, like, come on. Și putem noi să ne dorim mai mult de atât, să știi tu singur să-ți depășești problemele tale și să ieși din asta. E că asta chiar mi se pare o investiție care își merită toți banii și care, cum am spus, cu siguranță poți să aducă la nivel material mult mai mult decât ce ai investit tu. Da. Mersi mult pentru asta. Da, și cu siguranță, te uiți, să te duci la la o odihnă, să te duci o odihnă tot cam așa ești, ca un fel cheltuie, știi? Și posibil unii, de ce, dar mă duc eu să mă odihnesc normal, pe mine și stiu, retreat, oameni nepoate, nici cu cine, și ce o să mai facem, să mă înveți cineva în viață. Și să mă duc eu acolo? Mă duc eu la o odihnesc normal, să beau, să mănânc, să stau la plajă, știi? Da. Suma e cam așa ești, ca atare, știi? Dar de asta și cred că am avut o percepție deși ar alege ca ta asta în comparație cu așa odihnă, știi? Păi, de-ar fi să mă uit acum în spate, e că retreat-ul a fost chiar într-adevăr o odihnă pentru suflet. Nu zic, noi am avut parte de odihnă cu familia împreună. A fost superb. Eu cred că oricum timpul petrecut cu familia e frumos. Dar uite, asta chiar a fost odihnă. În primul rând, 7 zile fără telefon.
Locația a fost superbă, alimentația la fel, fără excesuri, fără alcool. Uite, asta îi odihnă ca tare. Noi când ne gândim odihnă, ne ducem și ne îndopăm cu de toate și venim mai obosâți decât suntem. Păi nu, e ca asta e odihnă. Retreat-ul ăsta îi odihnă și pentru trup și pentru suflet. Da. Da, iată, Lilia spune aici, în vacanță duci problemele cu tine, dar la retreat vezi și simți un alt fel de odihnă. Da, da, de acord. Da. Prin Lilia. Larisa, salut. Larisa știe cum... Mă întâlnesc și mă gândesc eu, zici, eu mănânc. Da. Odihnă, eu mănânc și sunt eu acolo să răsculesc în emoții. Asta da. Ai putea să împarți un pic despre... Eu am așa o tendință să... Probleme, cum ai spus, nu dispare niciodată. Adică nu că ai fost la retreat și gata, au dispărut, eu așa anumele cer, deja plutesc, niște rechioare au ieșit în spate și eu zbor așa. Nu dispar și retreat-ul este o experiență în care pui la iveală și ești și te încurcă și deja dacă nu vezi și te încurcă nu poți, nu știi și îți tragi la pământ și aici le vezi deja și poți să le ocolești să, cum să le lucrezi și mai departe. Ai, nu le lăși să te împiedici atât de mult lucruri nevăzute și nu știi de unde și te încurcă relația de exemplu cu bunica, dar deja tu încerci să o rezolvi prin afacere, faci, vin, stai mai mult la lucru și nu înțelegi de ce nu lucrează, de ce tot mă simt gol, da? Despre asta este. Și de asta eu cred, și poziția mea e asta, că deși ne dezvoltăm, deși noi creștem, avansăm, să zicem așa, noi schimbăm unele problemele pe alte. Unele probleme de un nivel la probleme de alt nivel. De la, băi, nu știu ce să fac, la... Băi, dar și care dintre ei să le fac, știi? Și așa mai departe. De la, oi, e greu, că nu poți să mănânci, la, oi, deja și fac eu ca sud prea mult, știi? Adică, iată, e alt fel de probleme și el nu dispar niciodată. Și vreau să te invit, dacă dorești, să împarți, care din problemele lui Leonuța Șeia, dinainte, posibil înainte de retreat sau posibil înainte de lucruri pe care l-am început noi să-l facem în programul de mentorat, și problemele lui Lenuța asta, de după, de exemplu, de acum, dacă ai vrea. Da. Eu, problemele lui Lenuța înainte de retreat era că n-are income pasiv. La mine, mi-e împărit că eu nu am suficient venit... suficient venit și încât dist așa ușor. Mie îmi pare că la mine asta e problema. Când de fapt acum, uitându-mă în spate, asta era așa doar o scuză sau nu știu, doar o percepție la problemele mele, să spun așa. Când de fapt acum după, nu e deloc. Banii sunt doar așa o formă de... nu știu, așa, ca un accesoriu, dar de fapt nici nu accesoriu, e o formă de energie, dar nici nu e energie. Eu chiar nu pot să zic. Dar problema lui Lenuța dinainte era că nu sunt suficient bani. Mm-hmm. Dar problema lui Lenuța acum, dar de fapt nici nu sunt probleme, sunt parcă niște provocări în care eu mă motivez parcă să le trec piste sau să-mi dau seama, ok, dai și așa, dai și acum. Parcă deja au devenit ca un puzzle de-asta care încerc să-l rezolv. Și uneori când nu ies să recunosc că mă enervez sau mă frustrez, dar e altfel, e cu totul altfel. Acum eu tot ca pe niște încercări în care eu încerc să le rezolv cu dragoste, cu adevăr, cu pași și să încerc să găsesc lucrurile pozitive din orice. Da. Eu nu cred că am fost foarte fericită, dar da. Ai fost mai explicit decât te gândești că ai fost, da? Cu siguranță, pentru mine mai ales. Și mi-a amintit ceea ce ai menționat mai înainte despre motivul, știi? Că deodată vedeai că
soțul nu, motivul pentru care îți încurcau să vii la retreat, de exemplu, că soțul nu vrea, era departe, copii, și ca tare, într-un moment dat ți-ai dat seama că acestea doar sunt anumite scuze, dar motivul adevărat este că eu nu știu, nu m-am decis la sigur. Și în momentul când te-ai decis la sigur, acestea cu un fel au dispărut sau au devenit mai ușoare și pur și simplu nu au fost ca un impediment. Și presupun că și aici ai avut în vedere, și eu aici încerc să transfiez, spun așa și în diferite cuvinte, în diferite mod. Nu știu, din ce considerent, cred că o încercare așa să leg un pic din lucruri. Lănță și tot un fel, tot îi pare că, iată, venit pasiv este o problemă, dar ca atare problema era total în altă parte și acum ai văzut-o. Ai văzut și, nu știu, a dispărut acea problemă. Dar imaginează-ți că unii, și eu am întâlnit foarte des și fiecare din persoane, sionist, fiecare din persoane cu și lucrez în mentorat, ei vin cu o problemă care se gândesc că, wow, iar, de exemplu, ca și cum venit pasiv, da? Și începând lucrul, răscolind, dăm ca tare de ce și într-adevăr trebuie de lucrat. Da, exact. Exact asta a fost și la mine. Acum am o altă percepție. Și iarăși, cum ai menționat și tu, unii și le bariere și unii și le impedimente, ne le punem noi și, de fapt, noi peste noi trebuie să trecem în sensul ăsta. Astea sunt doar scuze care noi ne le inventăm. Da. Ca să, nu știu, sau ca să dăm vina pe alții, când, de fapt, tot e în noi. Da, și aici ne amintește, știi, de un exemplu care de un învățător de meu spunea că nu trebuie neapărat să te lupți cu balaurii care crezi că te atacă, dar să mărești lumina care lușește. Și el spune un exemplu că, uite, atunci când casa e murdară, când camera e murdară, vin taracani, nu știu cum e în română, taracani. E de acolo, cred că... Da. Da. Vin de astea, taracani, cred că e înțeles. Apoi tu poți să lucrezi, să faci și mai bun în a prinde taracani, să-i prinzi, să dezvolți niște abilități de a-i prinde, de găsi, duci să cumperi o travă și așa mai departe. Dar poți să faci curățenie în casă și să nu mai ai, știi? Adică depinde la ce te focusezi. Și iată, asta câteodată noi ne ducem să acumulăm acel devenit pasiv și așa mai departe, dar totodată deviem de la esență, de la necesitatea cea mai mare. Oi, ce trebuie? Tu vrei o casă curată, asta vrei. Fă curățenie, știi? Da. Nu te lupta cu taracani. Dar eu cred că exemplul care le-ai dat tu acum e perfect. Și eu rezonez 100%. Da, și mai de genul. Aici Nicu, Nicolae din grupul vostru, da. Salut Nicu și mulțumesc, sunteți aici, Alexandra, salut. O scris, aș compara cu o vacanță activă în munți, cu cucerirea Everestului, adică retreat-ul, doar că aici urci propriul munte al sinelui, descoperind căile ascunse. Wow, ce frumos. Poetic, Nicu, tu poți. Da. Nicu le spune așa cum nu le spune, rar cine poate le spune. Mersi, Alexandra. Alexandra, foarte explicită, asta ție. Gândaci. Alexandra, mersi, gândaci. Ia că gândaci, despre gândaci era vorba. Poți pe Ianjin. De ce spunem gândaci? Taracan, ceea ce menționam, era despre gândaci. Lilia tot o zice că retreatul imaginar este să fii în mijlocul turnadei și tu poți găsi liniște anterioară și nu te focusezi pe panică, dar pe soluții. Wow! Mersi, Lilia! Foarte frumos! Și apropo, pe calea asta, dacă tot fost și Nicu și ai menționat și de Alexandra și de Lilia care sunt acum, da. Eu aș vrea să spun de faptul că eu am întâlnit atâția oameni frumoși acolo. Eu nu credeam că e posibil ca într-un decurs de 7 zile oameni care total necunoscuți pot să-ți devină atât de aproape, pot să-ți devină chiar ca o familie. Și asta e cel mai prețios lucru care cred că poate să se întâmple când îți găsești oameni
atât de suflet. Așa că cine mă vede acum, care a fost la retreat, vă cuprind toți. Mulțumesc. Lena întreabă, și asta retreat-ul? Lena, da. Asta deja cred că una dintre primele lucruri la care... Da, e experiența de 7 zile și care vorbim acum cu Lenuța, care a fost, care se numește regăsirea sinelui. Pentru a afla mai multe informații, cred că intră în website. E ca și Igor aici, tot cu noi, de salutări. Lilia spune, Alexandra deja e expertă în limba rusă. Și sunt cu moldovenii închis 7 zile. There you go, girl. Tatiana tot aici. Salut, Tatiana. mulțumesc, Lența. Este ceva care nu am abordat, care nu te-am întrebat. Și voi, aș vrea, dacă doriți, dacă mai aveți întrebări și voi, puteți să le dați acum, până ce avem cu Elena aici. Este ceva care simți că nu am abordat din... Eu nu știu dacă este ceva, pentru că noi dacă am fost acolo și am trăit asta, pentru noi oarecum a fost clar, spunem, toată experiența asta. Eu cred că probabil pentru cei care nu ne urmăresc sau care nu au participat astfel de experiență anterior, dar încă o dată, îndemnul meu e doar încercați, dați-vă voie să încercați și chiar încercați asta, pentru că decât să ne străduim noi acum să vă explicăm ceva în cuvinte și care e doar 10% din ce se întâmplă, mai bine duceți-vă și trăiți asta acolo și discutăm după pe aceeași limbă sau în același, pe același val. Unde? Da, pe aceeași unde, da. Mulțumim. Ai putea să spui, de exemplu, pentru cine crezi că este această experiență? Dacă ai spune, iacă, cine are nevoie urgent sau iată, în special oamenilor care sunt așa, sau care doresc să atingă X, dacă ai ceva, dacă simți că este, ai o interpretare. Eu cred că această experiență este pentru toți. Nu este doar pentru categorie de oameni. Eu cred că e pentru toți care, în primul rând, sunt gata pentru asta. Să încerci ceva nou. Dar această experiență este pentru toți. Eu cred că chiar e ceva care ar trebui de trăit minim o dată în viață. Dar pentru toți. Nu e doar o categorie. Dar, încă o chestie, cred că ar trebui să fii pregătit pentru asta. Și chiar să-ți dorești asta, să nu te duci doar să... Chiar să-ți dorești asta. Dar, de fapt, să te duci... Eu spun, pariu că tot și te duci înapoi cu... Știi? Adică nu... Eu cred că e pentru oricine. Nu e... Aho. Ai putea să spui ceva un pic despre tine? Ce faci la moment... Dacă dorești să împarți ceva, unde să te găsim, dacă cineva dorește să scrie sau să te întrebe despre retreat, sau eu nu știu. Ai spus că ești în Chicago. Ce mai faci? Ce mai ocupi? Doi copilași, soț, ce mai este acolo? Ce te mai... Da. Deja sunt în Chicago de 7 ani. Am deja soț, copii, din păcate aici nu am rudele aproape, cum ar fi părinți, soră, și din punctul ăsta de vedere mi-e un pic mai dificil, dar cum am menționat chiar și acum când am fost la retreat, am reușit să măresc familia. De ocupație, deținem o afacere în construcție, care cu soțul o gestionăm. Iar în așa aparte spun, mă ocup cu Tim Slim, care apropo a născut în timpul mentoratului. Și cine nu știe, Vadim e mentorul meu și eu îți mulțumesc, Vadim, pentru asta. Mă ocup cu Tim Slim și e un grup online în care facem mișcare în grup. Avem 3 zile pe săptămână la o oră anumită. Și apropo, sunt fete din Moldova, din Irlanda, din Italia, în care avem o oră anumită în care ne întâlnim. Apropo, programul e gratis, până când. Așa că cine dorește, poate să lătări cu mare drag, da? Și în care doar facem mișcare. Ne motivăm una pe alta să facem mișcare, pentru că eu cred că, în afară de un suflet de care ar trebui să avem grijă, totuși este și corpul. Și uite, noi încercăm oricum să avem grijă și de corp. Așa că cine dorește să alăture în Tim Slim sau să afle mai multe detalii despre retreat, vă rog frumos scrieți-mi în privat. Cu mare drag vă aștept și vă răspund.
Wow, este o pasiune Team Slim și mișcare, despre ce mișcare vorbești? Un fel aerobice, dans, adică sau sport, anumit pilate, ce exact? E despre fitness. E o oră, apropo. Mișcarea durează timp de o oră și pentru cei care vin prima dată poate fi un pic cam intens. Dar eu cred că și totuși este un mod de a ne depăși pe noi înșine. Mă scuzați. Și cum am spus, facem 3 zile pe săptămână, 3 zile pe săptămână, luni și vineri ne concentrăm pe încălzim tot corpul și ne concentrăm pe o zonă, de obicei zona abdominală, și miercuri ne concentrăm pe zona posterioară. Așa că, dar e timp de o oră și în mare parte încercăm să atingem toate părțile corpului, dar e mișcare timp de o oră, cum am spus, poate fi un pic mai intens pentru începători, dar ne depășim. Wow, este interesant. Ok, Da. dacă suntem ok, în engleză, română, în ce limbă subtitrezi? Este în română. În român. Este în română. Este în română, da. E la început de cale toată treaba asta. Eu sper să reușesc să creez ceva mult mai mult de atât, dar e încă la început de cale, e încă la început de dezvoltare, dar promovez mișcarea asta. Wow, super. Și asta se privește dacă în Europa cam la ce oră? La voi la ce oră se începe de obicei? La noi, aici în Chicago, e la ora 12. Și În Republica mers. Moldova e la ora 8, Opța. în Italia la ora 7 și în Irlanda la ora 6. Sara. Aha. Da, Ok. seara. Da. Super. Se adună un grup de oameni online și cineva ghidează și Da. ceilalți urmăresc și o atmosferă destul de diferit. Nu-i doar am venit, am lucrat, am asudat tăți și ne-am zis acasă, e un fel mai... Da, nu, nu. Și ce se diferențiază? Cum ai descrie? Care e diferența? Eu cred că lucrurile făcute în grup sunt mult mai ușoare, mult mai simple. Iar când vine vorba de sport, eu chiar cred că avem nevoie de motivație aparte. Eu nu știu, eu chiar și eu am încercat individual, fac 20 de minute și gata. Dar când facem în grup, parcă ok, uite și ea face, trebuie să fac și eu, știi? Și oarecum îți menții și motivația. Ești și consistentă, pentru că sunt 3 zile pe săptămână și încercăm să ne ținem de ritm și plus la toate am licența în personal training, adică și exercițiile care le propun să le facem sunt verificate, adică nu facem așa din capul nostru. Totuși este o ordine. E profesional, cum s-ar spune, dar încă e la început de cale. Wow, de asta, la moment e gratis, după cum ai Da, spus, da, e și un gratis grup, la moment. Telegram, WhatsApp, Instagram, unde se găsesc, adică unde se adună toți? Grupul este pe Facebook, pagina creată și grupul este pe Facebook și Aha. grupul în general e pe Messenger Facebook. Și pentru că, cum am menționat, încă e la început de cale, încă nu prea am reușit toate instrumentele să le gestionez bine. Dar cine dorește să alăture, poate să-mi scrie în privat, îi adaug în grupa de Messenger și acolo ne întâlnim. Sau Super. poate să urmărească story-urile mele, acolo am mai pus așa cum am lucrat noi în grup, în cazul în care doresc, nu știu, mai multe evidențe. Dar dacă vor mai multe detalii, pot să-mi scrie și cu mare drag răspund. Wow, super. Îmi place foarte mult ideea. Și eu cu siguranță să adaug aici, să taghez cineva deja a scris aici că vor și ei. Dar îți doresc succes, foarte, foarte frumos. Ideea îmi place foarte mult. Wow, aho. Asta îmi pare și despre asta. Îți mulțumesc, nu vreau să mai fur din timp și avem o oră deja de când vorbim. Mulțumesc mult pentru onestitate, pentru reflexii, pentru timpul tău acordat. Știi că valorez foarte mult și pentru prezența ta alături de noi. Aho. Da, și eu vă mulțumesc foarte mult. Sunt foarte recunoscătoare pentru absolut ce faceți. Și vă cuprind strâns și eu sper să ne vedem curând, pentru că chiar ador să vă am în preajmă și pe toți care am cunoscut acolo. Așa că vă mulțumesc mult. Și a fost o Aho. plăcere, apropo. Vă mulțumesc. La revedere. Restul
Rămâne să fie aici, în descriere. Pa, Da. mulțumesc pentru. Eu mulțumesc. Seară bună. Sau o zi bună, de fapt, acea zi. Zi bună și